Dragi săceleni, astăzi vreau să fac un material video referitor la o situație destul de delicată, dar care a fost îmbrăcată într-o formă total nepotrivită de administrația municipiului Săcele și de domnul primar Virgil Popa. S-a mai întâmplat în trecut, o să vă povestesc, s-a întâmplat și acum câteva săptămâni și probabil că se va mai întâmpla și în viitor. Este vorba de lucrările de apă și canal din zona Cernatu, pe străzile care ar trebui să beneficieze de aceste lucrări. E bine, aceste străzi s-au trezit de nu foarte mult timp cu scrisorele în poștă în care domnul primar spunea că lucrările de modernizare a infrastructurii pe aceste străzi sunt, citez, blocate de consilierii PNL. Acum eu vreau să fac două precizări prin care o să vă povestesc exact ce se întâmplă în acest moment în Consiliul Local și de ce această afirmație că cei din PNL blochează proiecte este una mincinoasă. Nu este prima afirmație mincinoasă de acest fel, ea a fost folosită și pentru cartierul Baciu, pentru aceste lucrări de apă și canal. În primul rând apelez la logica dumneavoastră. Consilierii PNL sunt în minoritate în Consiliul Local. Ei nu au cum să blocheze un proiect pentru că nu au această majoritate. Dar mai important de știut este că niciodată consilierii PNL nu au încercat sau nu au avut în gând să facă așa ceva. În mandatul în care eu am fost consilier local, 2016-2020, dar și în acest mandat, consilierii PNL au votat toate proiectele de dezvoltare ale municipiului Săcele. Pornim de la buget, considerăm aici tot ce se prinde într-un buget pe un an de zile sau pe buget care merge de la un an la altul. Discutăm de proiecte importante, de studii de fezabilitate, de indicatori tehnico-economici. Acolo unde ne-am poticnit a fost atunci când administrația a produs documente care nu erau conform legii sau erau greșite. Este și cazul situației din zona Cernatu. Este vorba de aceste lucrări ce vizau străzile Mihai Eminescu, George Coșbuc, Valea Cernatului, Bisericii Române, Oltului, Luceafărului, Nicolae Nicoleanu și Căprioarei. Întâmplător sunt acelea străzi pe care în acest moment ursul își face de cap, iar administrația nu intervine. Încă o dovadă a faptului că asistăm la un program administrativ eșuat la Săcele. Să dai vina pe o poziție minoritară când tu n-ai fost în stare 7 ani să modernizezi aceste străzi este, dacă doriți, încă o dovadă că nu asistăm la cel mai fair play gest politic și administrativ al primarului Popa Virgil. Desigur că nu așteptăm un astfel de gest, dar nici nu suntem de acord și nu vom accepta să fim scoși țapii spășitori pentru incompetența celor care trebuiau să modernizeze străzile respective. Vreau să vă spun ce s-a întâmplat la ședința de Consiliu Local, în care consilierii PNL, atenție, s-au retras de la participarea de la vot la 2 puncte, pentru care, și vreau să vă citesc exact că este important, pentru care nici măcar nu s-au pus la dispoziție materialele necesare. Deci consilieri din alte partide votează materiale fără niciun fel de susținere în spate, documente justificative. Am atras atenția de foarte multe ori că multe dintre proiecte s-au întors la reaprobare în Consiliul Local, unele chiar de 4-5 ori, pentru că au venit greșite, iar când noi am solicitat o corectare a lor, aceasta nu s-a făcut. Ori nu poți vota materiale greșite, nu poți vota materiale care nu respectă legea, pentru că nu faci decât să prelungești la infinit aceste proiecte. Este și cazul proiectelor de apă și canal din zona Cernatu. Repet, consilierii PNL Săcele n-au blocat niciodată nimic. Ei nu pot face asta și nu-și doresc să facă asta. Iar Popa Virgil trebuie să înceteze cu minciuna. Ultima paranteză pe acest subiect este una foarte simplă. Când folosești antetul primăriei, resursele primăriei municipiului Săcele, inclusiv poliția locală, să împarți astfel de materiale pe străzile din municipiu, încalci legea. Iar săcelenii trebuie să sancționeze și asta. Pentru că în loc să arate pisica și să dea vina pe un partid de opoziție minoritar în Consiliul Local, domnul Popa Virgil, primarul municipiului Săcele până la anul, trebuie să-și asume responsabilitatea faptului că a promis asfaltări și modernizări de 8 până la 10 străzi pe an și nu a livrat mai nimic, nici în zona dumneavoastră din Cernatu, dar și în alte zone din municipiul Săcele. Pe viitor, rog mare atenție când primiți astfel de materiale, consilierii PNL, atât și eu, din postura de pește a organizației PNL Săcele, vă stăm la dispoziție și să știți că primim atât laudele, cât și criticile și solicitările și reclamațiile dumneavoastră. Le așteptăm pentru că împreună putem să contribuim la o administrație mai eficientă pentru străzile dumneavoastră.